Bună ziua lume și bine v-am găsit la un nou episod Minecraft Survival Game. Deci, hai să începem. O secundă că nu avem Wi-Fi. Să ne conectăm. Așa. Trebuie să începem acum. De data asta Sergiu nu este aici, să vedem, nu ne descurcăm, s-ar putea să ne descurcăm, de fapt ne descurcăm. Wow, sunt vii, ia. Uite, așa armura am pe mine. Ne rahat în ploaie. Dacă doriți, vă dați direct când începe lupta, puteți da derulaj. Da, mă, aveți timp cu mine. N-aveți... Am mai făcut eu odată timp cu unul. Deci nu mai vreau să facem timp. M-am răzgândit, vreau să fac timp cu tine. Deci ai ieșit de Minecraft. Bravo, mă! Ai făcut ceva extraordinar. Oh, my! Extraordinar! Așa, hai să fim doar cu... Așa, hai să nu crești că ne punem mai mult. Reușim, am mai jucat în această mapă înainte să fac acest videoclip și am ajuns la Deathmatch și am câștigat. Poate și acum câștig. Să iau și eu niște iteme de aici. Da. Fugi! Fugi că te țin picioarele alea de rahat. Sus aici e foarte bine. De acolo sus am câștigat. Am așteptat acolo și voilà, sunt aici. Da, mă, cine ești? Te crești tu gamer aici sau ce? Eu și el adevărat gamer. Wow, cât mi-a luat. Davi, ești extraordinar. Poate următorul gameplay o să vină și Sergiu și o să fie mai amuzant. Dar până atunci ne mulțumim cu ce avem. Ia uite-l până acolo. Stă ca prostul și se uită la... În Minecraft, Dumnezeu este stevezeu la ei. Dacă o să cad de aici, sunt mort. Mort 100%. Acum. Oricum este foarte ușor aici și nimeni n-a căzut. Numai cel mai mare nab de nu mi-a cădat de aici. Sper că am filmat 4 minute și 56 de secunde.
Hai că am aproape am ajuns. Mă. N-avem ce să luăm de aici pentru că suntem VIP și în loc să luăm băgăm. Asta și cu asta. Botoși. Să scap de astea. Așa, așa. Hai să iau și pâinea. Și... What? Ce caută ea? Ok, pusai pe mine. Nu mai înțeleg ce vrea Minecraft ăsta. E cam nebun. Acest pâinea asta. Așa, aproape sunt full gol. Mai trebuie decât botoși de gol și gata, sunt full. Dar unde sunt botoșii de iron? Erau aici. Mă enervează Minecraft. Mai regal. O pâine. Dumnezeu să dă o pâine în chest. Și un cake. Și încă o pâine și un pui. Și pantaloni. Hai. Armura de lanț, cred că ați observat după... Dacă jucați Hunger Games, că numai pe Hunger Games se găsește, că aceasta este cam egală cu cea de gold. Sigur ați observat. Acum zic să mergem jos, că vă supărați pe mine că nu mă bat. Dar stai liniștiți că mă bat la... Ia uitați, mai sunt încă 2. Nu e mare bronză. Se pare că un prieten de-al meu mi-a dat, Sergiu, îl știți, că am jucat cu el în episodul 1, mi-a dat, s-a trezit și el în sfârșit. Că eu fac videoclipul ăsta cu ora, uitați câte ora. Da, mă, ce vrei? Mi-am revenit, bravo! Ți-ai revenit. Pe ce, erai bolnav la cap? Te-ai dus în spital cu comă, ce ai făcut? Vino cu handicapatule. Full! Nu! Haide! M-a prins asta cu topor de diamond. Ia uite cum mănâncă, mă, handicapatul. Oricum sunt de... Ei, lume, cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. 2 like-uri pentru următorul. V-am pupat, aveți grijă.